ar trebui să fie și campingul acolo sus. Wow, you are off-road, iar. Aici undeva. Aici să fie recepția. A, nu mai în față. Sauna. Și hai să văd unde e campingul. Dimineața internet și bine v-am regăsit cu bine de aici, din fiordul nostru, unde ne-am petrecut noaptea. Hai să vă arătăm ce căsuță faină am stat. Nu știu dacă mi-am mai arătat-o, ăsta așa de busolat, nu știu dacă am mai arătat-o în clipul de ieri, dar vă arăt astăzi pe exterior. Cazarea asta a costat 400 și ceva de lei, unde am avut două camere duble, deci două camere cu două paturi duble și ca să nu ne îngrămădim, a fost rândul meu să dorm în saltea, în sacul de dormit pe jos și a fost minunat, că a fost cald, cozy, primitor, că au fost camerele copiilor, presupun eu. De-aia să vă arăt cazarea. Și asta e căsuța noastră minunată. Acolo în față, cu terasa unde ne-am băut cafeaua, cu vedere la fiord, că da, ăsta e un fiord. Aseară am văzut și delfini. Ne-au zis tanti câți delfini, că noi speram să fie balene, dar că aici nu prea avem balene. Balenele un pic mai în sud. Și toți se jucau și notau și auzeai cum ieșeau la suprafață pentru aer și făceau gălăgie. A fost minunat, efectiv minunat. Și bineînțeles, ca seara când am vrut să ne culcăm, a început să răsară soarele. După masă, în ploaie și nori, când am vrut să ne culcăm, a început să răsară soarele. Dar nu nimica, salutați-l pe Gabi, care tocmai șocăra bagajele. Noi acum ne suim pe motoare și dăm bice în direcția Lofoten, de unde mâine seară o să avem feribot care să ne ducă din Lofoten înapoi pe continent. Deci până mâine seară trebuie să vedem toată peninsula de la nord la sud. Gata de drum pistonarii mei. Sau aproape gata. Vreau să zic că cazarea ce am avut aici, am avut o tanti extrem de drăguță. Deci ne-au făcut aseară vafe, ne-au făcut dimineață vafe, ne-au așteptat cu cafea proaspătă pe când ne-am trezit. Așa drăguțe, am dat și un pachet în pachetele noastre de cafea de la Olivo. Și ne-a dat Olivo Coffee Culture din Cluj să avem pe drum. Dar nu se compară cu câte a făcut ea pentru noi. Foarte drăguț și na, două camere practic cu 400 și ceva de lei pentru Norvegia pe malul unui fiord. E o nimica toată. Bun, hai să pornim la drum să vedem ce surprize, ce mai vedem azi extraordinar de frumos în țara asta, extraordinar de minunat. Și o să mă cetați chiar să prea mult de frumos și minunat, dar asta e viața. Hai, dăm bici. Mamă, ce stâncă și ce vedere avem acolo. Asupra fiordului nostru și cu stânca aia extraordinară din față. Extraordinar de mare. Stai că vedeți aici mai bine. Ia uite. Wow. Și podul ăla îl trecem noi acum, că în direcția aia mergem. Sunt convins că o să fie o țară plină de minunății. No, dragilor, salam uscat să avem. Salam uscat, băieții. Adică acum e uscat salamul, dar să rămân uscat până de seară, că n-am chef să-mi iau iar costumul de ploaie. Bună dimineața, Norvegia! Da, e o priveliște de 1.000.000 de euro aici. De 1.000.000 de coroane. 1.200.000 de coroane, de fapt. Da, curentul, ce ne-a zis tanti. Ne-a povestit tanti că exact sub podul ăsta e un curent, e a cincilea cel mai puternic curent din lume. Ceva de genul ăsta, exact sub podul ăsta, în fiordul ăsta. Și acum nici nu era așa de rău. Pe cameră nu l-ați observat, dar de pe pod se vedea, ăsta e oceanul, dar ar trebui să fie static. E așa de puternic curentul, că ți se pare că e un râu care curge. Și când e la maxim curentul în sine, au zis tanti și ne-au arătat și filmări, ne-au arătat o grămadă de poze și filmări. Zici că e un pârâu de la învolburat, zici că e Bistrița care curge și roaie, Bistrița Aurie, genul orașul, râul, care curge cu viteze pentru pietrele alea, exact așa se vede, dar în sine e oceanul și ăla e pur și simplu mișcat de curent, că e foarte periculos, mulți oameni se neacă aici, vin și încearcă să nece, că ei zic că fiordul ăsta e ca un lac.
când de fapt se întâmplă efectul ăsta care îl face extrem, extrem de periculos. Și pe lângă asta ne-au mai arătat filmări cu balene care pe mine m-au topit la suflet. Deci că aici nu prea vin în fiordul ăsta, dar mai la sud. Dacă avem noroc de 1.000.000 de euro, s-ar putea să le vedem în zona Lofoten sau când trecem de pe feribotul din Lofoten înapoi pe continent. Țineți-le pumnii. Voi vă dați seama că unii oameni se nasc aici și au vederea asta în fiecare zi și alții se nasc la Dej Cluj. Vă puteți imagina cât noroc trebuie să ai în viață ca să te naști aici. Și ăsta gen nu e nici măcar un drum de la Sești, wow, spectaculos, nu, e un drum de tranzit din Norvegia. Vedeți că în clipurile în ultimele 2, 3, 4 zile am început să pun mai multe secvențe de astea cu drumul. Ideea, și fără să vorbesc nimica, ideea e că nu tot timpul am ceva musai de zis decât să mă minunez. Și totuși aș vrea să vă arăt cât e de frumos, că de aia vă uitați la clipurile astea, de asta vă uitați la materialele astea. Așa că în continuare, săptămâna următoare, o să mergem pe sistemul ăsta, spuneți-mi jos în comentarii dacă vă e ok, când pun tot așa secvențe să se vadă cât e de frumos drumul. Da, fără mare comentariu din partea mea. Și nu o să mai pun cu muzică pe fundal și chestii de genul ăsta. Ascultați și voi vântul, ascultați motorul, cu doar de asta suntem motocicliști. Deci în curtele ăștia? Da, e alta aia. Nu? A, uite aici. Uite, da. Dacă are și benzină, e bine. Da, uite, are și 95. 19,84 s-o scăpit și de benzina după atacurile recente din Iran. Mă că aveți grijă, dar ce ajungem noi cu ăsta? Dar nu cred că poți să tragi furtunul. Are. În stânga, aici văd. Deci prețul la benzină îi 19,84 coroane și regula îi că împarți la 2 pentru asta, ca să obții prețul românesc. Problema e că n-ai locuri de genul ăsta, că simți nevoia să te oprești din 10 în 10 minute, să admiri, să faci o poză, să ai o amintire și în cazul meu specific să mă uit dacă nu sunt balene. Nu prea pare că e real. Da, avem 3 balene aici. Da, de astea le tot văd. Vreau să văd acolo. Că sunt și orcas și belugas, au zis. Și ne-au mai zis o specie de balene care ar fi aici, care intră în fiorduri. Te-am uitat-o. De Doamne, cât e de frumos. Și aia presupune că sunt toți ghețari. Vedeți cum se vede acolo în depărtare? Că e în mijlocul lui Iulie. Dacă nu, acum stopește, nu știu cum o stopească. Nu zis, tante, că nivelul crește de la an din cauza încălzirii globale în fiorduri aici la ei, că și căbănuții aici aveau ca un șopron pe malul apei, acum când era aia mică era la 80 de metri de apă, 80 de centimetri de apă și acum era la 40 de centimetri. Deci imaginez că acum 40 de ani și ghețarii ăștia erau mai proeminenți. Da, da, ne-am făcut-o cu mâna noastră. Hai să facem un selfie smereu. Nu știu dacă vedeți, încerc să fac zoom, dar au căsuțele alea așa mici acolo. Le-am mai văzut în câteva locuri și așa sper că sunt căsuțe pentru pisici alea.
Că-s așa drăguțe. Bă, zici că nu e real. Zici că nu e real, zici că e pictat totul. Ești într-un desen animat de la Ghibli. Aici să ai casă, aici să ai cutii de carton, nu numai casă, orice. Și o să stai aici atâta ziua. Da. Da, cu copiii la pescuit. Foarte drăguț. Suntem pe partea asta de fiord și admirăm cu minunăția asta, nu știu cum să zic, de formă de relief, de stâncă, de munte, de perete, habar n-am, pline de cascade. Am intrat, ne-am dat seama de pe Waze, o să mergem încolo, facem un cerc și venim exact pe partea aia altă. Nu cerc, un semicerc, luăm o curbă aici în capăt unde se termine fiordul și ne duce exact pe acolo. Acum nu știu dacă este un tunel care să traverseze toată partea asta. Am văzut pe partea cealaltă unde mai încolo, aici nu mai vedem. Da, uite, acolo începe tunelul, deci o să venim până pe partea aia. De acolo intrăm într-un tunel până în capătul celălalt de stâncă. Da, ireal, efectiv, e ireal cum arată. Și zici că efectiv e pictat. Că e dintr-un desen animat și e făcut așa pe calculator. Dacă v-a fost dor de Alexul Verde, cumva, să ascunde soarele, să se face răcurică și îmi trebuie asta pe mine, că asta oprește bun vântul. Nu, ce să fac? Deci extraordinar traseu. Te ascund să vă mulți în depărtare, noi pe lângă ei am venit. Să ia ceață să-și fie mai devreme. Loc de selfie era acolo. Stai, poate mai prindem un loc de selfie aici în față. Dacă este loc de selfie pe sensul lor, de ce să nu fie loc de selfie și pe sensul nostru? Zic că e frumos ca frumos, dar tare mă bucur când ajungem și într-o localitate de asta. Și mai vedem oameni și mișcare. Eu simt și nevoie de civilizație. Zinerie în Norvegia, de aproape 60 de lei mănânci un de ăsta și o brioșă aici în pungă, ceva brioșă cu big carrot cake. Și a fost aproape 60 de lei. Da, să ne tihnească, Doamne ajută, sănătate. Nici nu-ți dă nici muștar, nu-ți dă la... Da, nu-ți dă nici muștar la... Mă pâine cu carne și atât. O legumă nouă, o murătură, castravete, ceva, nimic. Bă, dar măcar muffinul meu arată bine. Și chiar arată super bine. Muffin cu cheesecake, nu știu ce. Și carrot cake. Ce bine a mers cărdațul ăla. Ua! Și muffin a fost. Într-adevăr, deci chiar, acum nu-mi pare rău. Filmez? Da. Poate ne învățăm să mâncăm mai des la Circle K. Chiar dacă au fost 55 de lei, căcaturile alea, sau 50 ceva de lei, au fost bune. Deci au fost bune în draci. Credeți-mă că dacă aș putea să pornesc de dimineață camera, să las pornită până seara și să fac un clip de 8 ore, 10 ore, 12 ore în care să filmez, tot aș face-o. Chestiile ca, cum să le zic, dealuri, munți, stâncile astea din fața noastră,
Nu pot să le ratez, dar nu pot să nu vi le pun să le vedeți și voi. E ăsta și mai este unul mai ascuțit în spate. Și gândiți-vă de-abia că ăsta e drumul spre Lofoten. Imaginați-vă cum să fie mâine când ajungem în Lofoten. Noaptea minții, deci noaptea minții ce relief au ăștia. Nu te plictisești nicio secundă și când nu te uiți la chestiile astea, te uiți acum, nu se vede, dar în dreapta e fiordul aici după copacii ăștia. Te uiți în fiord, poate vezi vreun balenă, poate vezi vreun delfin. Și chiar nu-i de joacă cu asta. Cât ești de văzut. Și efectiv nu să mergi cu o țintă anume, zici că trebuie să ajungă acolo. Nu, te suni cu motor și vii și faci norvegia. Și nu mai te uiți așa. N-ai încetuțul, știuți, în stânga și dreapta, în stânga și dreapta. Peste tot ai ceva de văzut. Peste tot. Mai ales după ce am trecut partea asta mai jos de Nordkap, după ce ne apropiem iar din cercul polar venind de sus în jos, de la nord spre sud. Și partea cu Nordkapul au avut, ați văzut, farme cu ei și pe altă planetă cu relieful ăla și mulți reeni și chestii de genul ăsta. Oceanul Arctic, toate partea asta superb, nu contest, dar e diferit, aici e altfel de superb. Și niciuna din ele nu te plictisește absolut deloc. Fiți atenți. E un fiord și ăsta, nu știu să vă zic care fiord, dar e un fiord superb. Și ara simți nevoia să oprim. Ce nebunie îi. Acum că mă uit la munții ăștia, mă gândesc că ar trebui să dau fugă până în Kazakhstan. Să iau pâine. Uite măi, 7-Eleven. Deci fiți atenți și eu. Găsit benzinerie 1X și cam în general toate în zona aceasta e super ieftină benzina. Deci 1,769 pe litru, ceea ce în lei împărțiți la 2. Și mega cool. Salam uscat! Da, bun. I-am lăsat pe băieții să meargă, să mai dea o tură pe aici prin zonă, că suntem la nu știu cât, 55 de kilometri de cazarea noastră. Vreau să merg în partea alta? Nu, e bine. Și băieții mai merg să dea pe aici o tură, eu mă duc să iau cazarea, să încep să editez. Ca azi și mâine cum avem o zi mai scurtă, am zis să mă bucur de aspectul timp la dispoziție de editat. Și chiar asta o să fac. Sau cel puțin sper că o să și reușesc să fac asta și nu să stau pur și simplu să mă uit. Hai, tati, hai! La munții ăștia care ne înconjoară, că noi suntem undeva, nu știu, 46-51 de kilometri, practic suntem undeva exact înainte de intrarea pe Lofoten, pe peninsula Lofoten, și mă aștept ca natura și relieful din jurul nostru și chestiile de văzut să fie wow și sper să am energia să stau să editez, energia emoțională, ca să zic mai corect, să stau să editez și nu numai să stau să ne vorbesc la munții din jurul meu. Da, nu contează. Hai, să dăm bici ultima parte pe azi a turei noastre. Am uitat, că chiar dacă singur trebuie să respect limitele de viteză pe aici. Mai multă grijă un pic. Era mai ușor între când ne zicea, bă, e 80 limita, bă, e 80. Trebuie să am eu grijă de aspectul ăsta. Dar nu-i nimica. Dăm bici, mergem înainte.
ar trebui să fie și campingul acolo sus. Wow, eu off-road, iar. Aici undeva. Aici să fie recepția. Nu mai în față. Sauna. Și hai să văd unde e campingul. Dușuleț. Ok. Ăla de sus are. Măcar o să avem un view fain. Și măcar știu că pe aici nu mi-e frică de câini. Dacă aș fi la noi în țară, într-o zonă de genul ăsta, sigur din curtea asta m-aș fi așteptat să iasă un câine. Sper numai asta să fie, să nu până aici degeaba. Băiesul ăsta zice că îi. Să văd amur. Unde îi recepție. Ăsta e Solba Camping. Bun. Uite asta e recepția. Hai să vedem. Mă scuzați o secundă, mă duc să văd. No, gata, am găsit, asta e căsuța noastră. Putem călca pe ăsta. Da, mai bine nu. Mai bine merg o dată. Și o să trag și pe Bela de acolo. Și mi-au de grijă. Hai, ce fain e. Și căsuța noastră, ce fain e. Și ce fain e view. Și luau fâtele tot încolo mâine. Și feribotul care se întoarcă de pe luau fâtele tot în partea aia. Da, hai să mă cazez. Fiți atenți în ce loc frumos v-am adus. Ce fain e campingul ăsta. Încolo e Lofotenul. Noi încolo mergem mâine. Aici e Bela. Și aici e căsuța noastră de 4 persoane, din care o să fie doar 3. Fără baie, avem baie comună și nu știu cât o costa. Cred că tot așa vreo 300 și ceva de lei sau 400 și ceva de lei pe noapte. Nu de persoană. Toată căbănuța. Mâine atacăm Lofotenul. Îl atacăm și sper că și câștigăm, pentru că seara deja avem bilete cumpărate din capătul celălalt, extrema cealaltă a Lofotenului. Dacă nu știți, Lofoten e o peninsulă și nu avea logistic sens să mergem să o vedem, să o traversăm toată și după aia să ne întoarcem până în capătul ăsta unde suntem acum și după aia să coborâm iar, pentru că ne-ar fi luat o zi în plus pentru asta. Așa că coborâm până la capătul ei, luăm feribotul de acolo, biletele sunt luate și trecem înapoi pe continent în Bodo, de unde luăm în direcția ultimei, cum să zic, ținte pe care o am eu pentru tura asta, și anume Atlantic Ocean Road-ul, unde o să ajungem peste vreo 2 zile. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Dacă nu sunteți încă abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Dați un like, un share către prietenii voștri, lăsați un comentariu și un hype dacă vă apare butonul. Și dacă vreți să susțineți canalul, aveți jos un buton de join sau în descriere un link de membership. Ăla e cel mai ușor de a susține canalul. Și până mâine, nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și să la muscat să avem.